Asociația Română a Apei, în parteneriat cu Rajaisa Constanța și Turkish Society, a organizat un eveniment prilejuit de debutul oficial al celei de-a cincea ediție a forumului Water Loss Balkan. Începând de azi, timp de două zile, Raja Constanța, împreună cu Asociația Română a Apei, organizează cea de-a cincea ediție a forumului Water Loss. La acest forum se vor prezenta 21 de lucrări, vor fi vorbitori din 10 țări și în același timp va fi și o expoziție unde se prezintă cele mai moderne și cele mai bune soluții de reducere a pierderilor de apă. După cum știți, la Constanța există un program foarte mare de reducere a pierderilor de apă, în valoare de 10 milioane de euro, iar toate soluțiile și toate lucrurile bune care le vom învăța la acest forum le vom aplica și la Constanța. Ediția din acest an a Forumului Internațional reunește profesioniști din domeniul apei, reprezentanții autorităților centrale și locale, consultanți, antreprenori, dar și reprezentanți ai mediului academic interesați de îmbunătățirea performanțelor tehnice și manageriale ale sectorului. Acest eveniment oferă oportunitatea unui dialog constructiv privind modalitățile eficiente de gestionare a serviciilor de alimentare cu apă și de reducere a pierderilor de apă din rețele de transport și distribuție. Trebuie să recunoaștem, se pierde foarte multă apă și toată apa asta se duce în subteranele Constanței și dincolo de faptul că pierdem apă, avem probleme, așa cum știți, și cu taluzul Constanței. Bun, dar economisirea apei este o preocupare normală în condițiile în care pe tot mapamondul ăsta există realmente în momentul de față o criză de apă. Și criza de apă va fi din ce în ce mai mare, pentru că noi ne naștem din ce în ce mai mulți. Acum suntem 8 miliarde și la orizont 2040 vom fi 12. Așa că, evident, se pune problema economisirii apei. Acest management clar împărtășit cu companiile mari din Turcia și nu numai din Japonia și toate orientările spre acest obiect de activitate, astăzi la Constanța reprezintă un reper pentru noi. Din experiența dumneavoastră al companiilor cu tradiție, din experiența acestei companii de succes numită Raja Constanța, avem de unde noi, administrațiile publice locale, să ne luăm reperele pentru dezvoltarea investițiilor. Punctul central al manifestării reprezintă conferința tehnico-științifică internațională cu tema reducerea pierderilor de apă, obligație sau sursă de venituri, care va cuprinde și atelierul de lucru, soluții IT relevante și rețele inteligente de apă. În cadrul conferinței sunt susținute 21 de expuneri de către participanți din Franța, Israel, Portugalia, Republica Cehă, Republica Moldova, Spania, Turcia, Țările de Jos, Ungaria și România. Totodată, în cadrul acestui eveniment se organizează și o expoziție de specialitate care va oferi participanților ocazia de a se familiariza cu cele mai recente inovații și soluții în domeniul managementului pierderilor de apă.